Disciplina, ziua 48. Noi prelungim lucrări de cardio, de educație fizică și așa mai departe. Așa era coadă și de ghenează. 16 februarie. N-ajunge o măr, nu v-am pare. Dar e tot e super. Четко, да. Mai fac eu câteva de uscărenii. Așa e super. Lucrăm la rapiditate, funcționalitate. Asta e principalul când e prostul 40 de ani. Gata, pierde, nu mai trebuie. Trebuie și la maxim funcționare. Așezările le prefer să le fac regulat și în fiecare zi. Cel puțin 100-150 de ori. Simple sau cu sărituri. Vă dau și un sfat. Mai ales fetele, succes. Nu, kстати, și pațani tot. Ca să apropie 40 și-o trecut de 40 de ani, faceți așezări în fiecare zi. Mai mult de 100-150 de ori. Și la voi să lucreze aici, așa, bă, bum! Ca la unul tânăr. Crede-mă și spun eu.